Rosal Ortopedic, strada de Cebal numărul 11 la 13, localitatea Cernica, județul Ilfov, traseu Corea Cernica, 410, 459, 461, /fax, 021 369 53 53 021 369 53 54 mobil, 0744 497 756, Dan Friedrich, 0749 06 Dan Friedrich, 0720 642 984, Dan Friedrich. Rosal Ortopedic, pentru o nouă viață în fiecare zi și o inimioară și cere să toată țara, asta când petrecere 2021. Voie bună toată lumea e sărbătorilor și prietenii, așa că mereu la fel, aș fi vrut să vreau să înceapă petrecerea timpului de viața mea și a Rosal Ortopedic, muzică și veselie și o să trăiești România și nu ierți introvertige voiu, o vorbă trebuie să fie hai noroc și sănătate multă lume și vreau să toată lumea, inclusiv în care îmi place, dar și pentru mine, hai să facem orchestră, în timp ce se poate face ceva pentru tine. Sal Ortopedic, Dan Friedrich, Sal Ortopedic, Caron Gamil.